Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou video. După cum se vede, porumbei s-au împerecheat. Înainte de a începe, ce vreau să vă zic, nu uitați de butonașul de like, de subscribe, să ajungem cât mai repede la 200 de abonați. Și haideți să începem. Ce am vrut să vă zic, s-au împerecheat în mai puțin de o zi. Astăzi este marți, este a doua zi de când i-am cumpărat. Duminică i-am cumpărat femela și deja în câteva ore, ieri pe seară așa, am văzut că se pupăceau, se gâdilau și astăzi am decis să îi bag în voliera mare, aici unde sunt toți. Scuzați mizeria asta pe aici pentru că n-am apucat să fac curat. Îi băgăm aici astăzi, unde sunt și puii aceia, dacă ați văzut vlogul anterior. Dacă nu intrați pe canal și îl vedeți, puii ăia nu mai au nicio... Chiar dacă sunt ei albaștri, nu mai au nicio bubă. M-am asigurat înainte să nu-i dea și la ăștia. Și acum o să-i băgăm. Îi băgăm aici. Voltații sunt bine. Trebuie să-i dau și lor mâncare. Este dimineața încă. Pentru că eu aproape toate vlogurile le filmez dimineața. Mi se pare mai ok. Dimineața îi băgăm aici în cutia aceasta. Să-i luăm pe amândoi odată. Dar să văd că e cam desfăcut. Ok, am eliberat... Ăștia sunt aici, haide să-i băgăm în voliera mare. Așa, am intrat în voliera mare. Îi avem pe ăștia aici în cutie și acum îi vom da drumul. Haideți! Așa, ăla s-a dus direct la acolo. Aici este femela, femeluța. Și haideți să ieșim. N-aveam cum să vin cu doi în mână, pentru că mi-era frică să nu-i scap. Puteam să vin cu doi în mână. Dar mi-era frică că-i scap. Ăla s-a dus prin interior pe acolo. Trebuie și el să iasă. Îi vom da și mâncare, pentru că nu i-am dat acum de dimineață. Să mănânce cu toții. Să se învețe. Ăla văd că nu mai iese de acolo. A ieșit acum. Am adus-te la perechea ta. Am adus-te. Gata, s-a dus acolo. Uitați. Acum trece unul lângă altul. Acum își păzește femela. Este ok. Este foarte bine să-și păzească femela. Da. Și să vedem când vor ouă. Nu știu dacă îi las acum sau ouă. Nu cred că îi las. Când vor ouă. Să vedem pe ce culori va da. Cam asta este. I-am băgat. Și sper să rămân așa împerecheați. Aici am făcut o modificare, am mai mutat, am mai așezat scândurile acestea să stea mai bine, pentru că ți cam bat când e. Și am zis să fie mai ok. I-am mutat scara aici, fix aici lângă ușă. Acolo hrănitoarea, gritul și apa. A făcut baie, trebuie să o schimb. Da. Nu știu cum pot să reziste ăștia la frigul ăsta și să facă și baie. Nu este chiar frig ca iarna, dar este destul de frig dimineața doar, că după aia se încălzește. Ăștia sunt sănătoși toți, n-am nicio problemă la ei. Voltația aia pe care am avut, unul este acolo și unul aici sus. Are un căprior pe acolo și stă acolo. Ia să vedem ce fac ăștia.
Așa. Femela este fix aici prima și ăla e acolo. Sper să rămână așa împerecheați. Dar se învață ei. Haide să-i dăm acum și mâncarea de dimineață. Mergem aici unde avem mâncărica. Să-i dăm să mănânce cu toți acolo. Astea am să-i dau. Mai a căzut cât un găinețel. Pentru că aseară voltații n-au mâncat și să-i nu-i las mâncarea acolo. Să-i dau astăzi dimineață. Îi dau la ăștia acum. Este curată, n-are nimic. Acum. Așa. Schidem asta. Mai au ei puțin mâncare aici. Unul s-a așezat pe spatele meu. Este puiul ăsta. Așa. Ieșim afară. Am închis. Și acum toți la masă. Nu este foame, se pare. La niciunul nu coboară nimeni. Nici nu sunt înfometați. Nu trebuia să-i dau acum. Trebuia mai târziu, dar las așa. Dacă tot i-am dat, las așa. Trebuie să-i schimb acolo și apa. Mai rezistă aia până la primăvară sau până mai e. Da, până la primăvară și la primăvară îi cumpăr alte de-astea, o să-i cumpăr și la voltați și la tot. Hrănitoare și adăpătoare la voltați și aici adăpătoare pentru că nu este prea ok asta. Pentru că nu pot să o spăl pe interior. Ei nu vor să se apropie unul de altul, nu știu ce are acum. Dar este ok, că i-ați văzut și voi cum se pupăceau. La voltații îi dau mai târziu, pentru că și ei mai au. Au coborât acum câțiva, 3. A coborât și puiul acela, sper să nu-l bată iar. A coborât și femela de voiajor. Uitați, îl bate masculul acela. Bate puiul, unul este acolo pe scară în interior, un pui, a coborât și masculul, femelei. Mănâncă, deci este ok. Toți la masă. Hai mă, nu mai fi așa de fătălăbâi. Bate-te cu el. Cam ăștia sunt, cam atât am vrut să vă arăt. La iepuraică n-am mai făcut nimic. Trebuie astăzi să-i fac curat din nou. A făcut acolo un pic de răhățel. Să-i schimb apa. I-am dat acolo aseară niște salcâm, niște crenguțe de salcâm. Dar ea este grasă, oricum nu cred că are mult pui. Nu cred că are mult pui. Mai mult cred că de 4 nu are. Și ceea ce mă bucură sunt
sunt suficienți pentru mine, pentru prima dată, așa, ca să zic pentru prima dată, pentru că n-am mai fost dată la munte până acum. Asta este prima oară și la ea. Voltații. Trebuie să se maturizeze, pentru că după cum vedeți, sunt pui. Cred că au o lună, două, maxim două luni. Sunt pui tot ce am aici. Și sper ca de la anul să scoată ceva. Măcar o serie de pui. Fiecare. Măcar una. Cel puțin una. Aș vrea să scoată. Acum până se învață și ei în voliera asta. Cei de acolo noi, adică femela este nouă, dar sper să se aibă bine cu masculul, să nu se desperecheze acum, pentru că dacă văd ceva neregulă, îi bag la loc, îi bag acolo la loc și las 2 săptămâni, 3, o lună, îi las acolo să... Deci ei s-au împerecheat foarte repede, se pupăceau, se... Așa, masculul guruia acolo unde este cuibul la iepuroaică, unde ar fi trebuit acolo jos, guruia pe acolo, să tragă la cuibar cum ar fi, cum ar veni. Și de-aia nu i-a mai lăsat, pentru că nu vreau să-mi scoat acolo ouă. Dacă mai vrea, poate îi mai las o serie, nu știu ce să fac, nu cred. Și cam atât cu acest video, dacă v-a plăcut nu uitați de butonul de like, de subscribe, să ajungem cât mai repede la 200 de abonați. Suntem acum 180 și ceva, nu mai știu în momentul ăsta că suntem. Și cam atât cu acest video. Ne revedem la următorul video.